eu sunt Milox și acum e un short, dar într-un short ne uităm la shorturile mele. Uitați-vă aici la shorturi. Puteți chiar acum să vă uitați la unul dintre ele. Acum se mai încarcă. De exemplu, hai să vedem, uite ăsta. Cipi, cipi. Sau, nu știu, ce vreți voi, ia uitați aici cu 99. Sau, am și videoclipuri. Asta încă se postează. Rivals, alte serii. Bebelușul galben, de Crăciun. Primele mele episoade sunt astea. Postări. Am și așa ceva. Așa. Like și subscribe pentru a avea mai mulți abonați deocamdată. Am împlinit 53. Let's go! Like și subscribe aici la Milox, vă rog.